Apăsare pe pedală și seama ea mea, doar cu mână pe volantă, cu mână ea ta. Cel mai bine cum eu vibe cu tine de-a ta. Nu la parte, nu brigadă, noi doi și manta. Apăsare pe pedală și seama ea mea, doar cu mână pe volantă, cu mână ea ta. Cel mai bine cum eu vibe cu tine de-a ta. Nu la parte, nu brigadă, noi doi și manta. Le combinațiile, luminile, privirile. Bun, bun. Vreau să auzim aplauze pentru Vlad, care a cântat aici pe scenă înaintea noastră. A fost o reală plăcere să lucrez cu el la Vocea României în echipa mea. Și sperăm să-l susțineți în continuare și să-l vedem în continuare pe scenă de la anul, nu? Eu nu știu cum o să vă descurcați la următoarea parte a spectacolului, pentru că urmează numai piese de dans. Cum facem? E loc? Dacă e loc, eu zic să dansați. Dacă nu e loc, eu zic să vă faceți. Bun. Pentru următoarea piesă aș vrea să invit în scenă pe un foarte bun prieten de-al meu, artist de la HaHa Production. Și aș vrea să-l primiți cum se cuvine, pentru că e prima oară la Bacău. Pe Juno! Bună seara, Bacău! A doua oară la Bacău. Prima oară am fost aici la Splash Vedete la apă, da? Am amintiri foarte ude. Bacău, știe cineva piesa Scumpă Foc? Și chiar dacă în sala asta se stă jos, ne ridicăm un pic la piesa asta? Bine, voi ați zis-o. Production în casă, vreau să vă toate mâinile sus. Yeah! Și zi, e scumpă foc. Că stai pe anime, mă țin pe loc. Pierdut un lucru bun, dacă știam. Nu se dă zilele și rămâneam. La ce? La pierdut nopțile. Ești tu tablou, viu fix ca Ikebana. Dar ești și stare când îmi e deschisă rana. Ești piesă, dar nu vine bine că mă. Bine urcat în Dar nu mi-am dat seama. Eu mi-am dat